până nu-L pui pe Dumnezeu pe primul loc, totul pare că funcționează, până când nu mai funcționează. Te trezești într-o zi cu golul ăla în piept, te uiți în jur și nu mai știi cine ești. În relații, când faci dintr-un om sensul vieții tale, începi să te dizolvi în el, încet, tăcut, fără nici măcar să-ți dai seama, te simți mică, inutilă fără el și atunci apare dependența, pentru că nu e iubire, e frică mascată, frica aia care ți se urcă în gât când el întârzie sau nu mai răspunde. Dar dacă pleacă, dar dacă rămân singură, și tot sistemul tău nervos intră în alertă. Cortizol, nod în stomac, nevoie disperată de control. Cu banii e la fel. Când devin centrul vieții tale, trăiești cu pumnul strâns, mereu în gardă, mereu nemulțumită. Azi ai, dar te întrebi, și mâine, dacă pierd totul? Și corpul tău o simte înaintea ta, maxilarul încleștat, insomnii, tremur intern. Dar când Dumnezeu e primul, banii redevin unelte, nu stăpâni. Cariera, când e pe primul loc, orice eșec pare sfârșitul lumii. O greșeală, ți se face rușine de tine. Un feedback negativ te strivește și nu mai poți. Oboseala aia care nu pleacă cu somn, epuizarea aia care vine din suflet, nu din muncă, dar când identitatea ta e ancorată în Dumnezeu, cariera e doar un drum, nu o cușcă. Atunci începi să respiri altfel, să-ți dai voie să greșești, să nu știi tot, să nu mai fii perfectă și exact acolo, în acel spațiu, începe adevărata libertate. Când îl pui pe Dumnezeu pe primul loc, toate celelalte își găsesc locul lor, fără să le mai forțezi, fără să le mai controlezi, fără să te mai rupi pe tine ca să le păstrezi.